În Germania, o nouă reglementare privind schimbarea furnizorului de energie electrică și gaz va intra în vigoare la data de 6 iunie 2025. Conform acestei reglementări, furnizorii de energie vor fi obligați să asigure schimbarea furnizorului în termen de maxim 24 de ore în zilele lucrătoare, la cererea consumatorilor finali. Această măsură are ca scop de a accelera procesul de schimbare a furnizorului și de a spori concurența pe piața energiei. Inițial, această schimbare era programată pentru data de 4 aprilie 2025, dar a fost amânată pentru 6 iunie 2025 în urma unui feedback primit din partea companiilor din industrie, care au solicitat mai mult timp pentru a se adapta noilor cerințe. Este foarte important de menționat dreptul de a anula un contract încheiat online sau la distanță în termen de 14 zile rămâne valabil. Aceasta înseamnă că, chiar dacă schimbarea furnizorului se va realiza mult mai rapid, consumatorii vor avea în continuare posibilitatea de a se retrage dintr-un contract încheiat la distanță în termen de 14 zile, conform legislației privind protecția consumatorilor. Dacă ți-a fost utilă această informație, distribuie-o mai departe ca să vadă cât mai multe persoane aflate pe teritoriul Germaniei.